S-au făcut mari copii și dumneavoastră, doamna Anișoara. Copiii mei? Da. Da. Păi băiatul cât mine acum? Copiii se înalță, cresc. Eu nu mai zic de atâta, că nu mai au o vârstă, știți? Dar La vârstă să-mi spui 12 cresc ani, copiii. mai așa. Dar când îl văd cu mine, atunci mă trec priori. Mă trec priori și la spinare. Lasă azi, Doamne, că peste 5-6 ani, gata, faceți buletinul de 18 ani. Păi am întrebat pe eu câte ani are fratele cel mare, fata, că știam, nu mai știam cât de mari sunt. Fata mea? Da? 15 ani. E a 8-a, nu? A 8-a, 8-a. Oh, ce-am greu. Da, a 8-a, băiatul mare are 21, el face 14 ani, vieți pe ăsta, puturosul, grasul, că așa i-am pus pe la grasul. A fost mai gras, dar a slăbit.